Uite oi, stai să vedem. Aici vine mașina. Uite, suseaua. Ce se facă cu banii? Nu știe cum arată lei. Știu de cum arată euro. Uitați. Asta e norul, nu? Urcă. Fii atent, ia vină încoace, mă. Uite, mă, se vede un oi satana, fii atent. Băi, pe cuvântul meu. Uite, mă, cără, oi. Băi, eu filmez pe dracu.